Salutare, dragi prieteni! Bine ați venit pe canalul meu de freestyle. Uite, topica de azi e cum să-ți faci o cafeluță la locul de muncă. Pui cafea într-un pahar, care bineînțeles trebuie să refolosești tot timpul, că n-ai cum altfel. Apă fiartă, cam jumate dacă vrei să bei mai multe cafele pe zi, să nu cumva să ai o supradoză de cofeină. Și ingredientul principal, lapte. Așa. Iei un băț, mesteci bine.